Lumini pentru suflet. Bun găsit, stimați ascultători, la o nouă ediție a emisiunii Lumini pentru Suflet. În această seară vă propunem spre audiție o conferință susținută de Preasfințitul Părinte Macarie, episcopul ortodox român al Europei de Nord, cu tema Bunătatea, virtutea uitată a creștinului. Conferința a fost susținută în anul 2018 în municipiul Iași. Audiție cu folos duhovnicesc. Numai prin iubire, prin bunătate, prin îndelungă răbdare, Dumnezeu poate săvârși aceste minuni la care, iată, și noi suntem martori și ne folosim atât de mult și din această minune pe care a lucrat Dumnezeu prin bunătatea, iubirea și îndelungă răbdarea Părintelui Gerasim Iscu. Ce se întâmplă însă cu cei care realmente vor să urmeze bunătatea, să fie oameni de inimă, cu cei care râvnesc la viața domnicească? Nu vă pot răspunde decât tot cu un stih din psalmii profetului David. Răsplătite au mie rele pentru bune și au vlăguit sufletul meu. Răsplătite au mie rele pentru bune și au vlăguit sufletul meu. Iată, omul zilor noastre, ca să poată realmente să trăiască în Dumnezeu, să trăiască duhovnicește, resimte deseori această senzație de vlăguire a sufletului. Ne simțim deseori la capătul puterilor noastre sufletești, incapabili să ne mai rugăm cum trebuie, incapabili să mai punem la inimă durerile aproapelui, incapabili să mai facem binele. Creștinul, în lumea de astăzi, se aseamănă cu un pește care se află într-un râu poluat. Ceilalți pești nu-și dau seama că râul e poluat, unii chiar se adaptează căutând malformații, însă creștinul nostru, dacă e conștient, își dă seama că e într-o apă otrăvită, într-o apă toxică. Și cu toate că își dă seama, nu se poate feri, nu poate schimba râul. Este și el îmbibat de apa toxică. Așa și noi, din cauza presiunilor din jurul nostru, din cauza exigențelor și așteptărilor pe care lumea le are de la noi și care intră de cele mai multe ori în conflict direct cu vocația noastră de creștini, suntem îmbibați de această cultură a egoismului, a realizării de sine, a eficienței, a competitivității. Și creștinul este prins la mijloc. Pe de o parte, trebuie să se miște în acest ritm al lumii, dacă vrea să rămână în societate, dacă vrea să-și întrețină familia, însă pe de altă parte, dacă se mișcă întru totul în ritmul acestei lumi, își pierde inima, își pierde bunătatea inimii. De aceea, trebuie să învățăm să înotăm împotriva curentului. Însă, împotriva curentului trebuie să fim mișcați de ceva. Și acești curenți se pot mișca și în sens invers, mai printr-o lucrare minunată și binefăcătoare a lui Dumnezeu. Ce se întâmplă de bobotează la Iordan? Ce se întâmplă? După cuvintele paremiei, prăznuirii, Iordanul se întoarce înapoi. Așa și noi. Trebuie să învățăm să mergem în sus. Purtați în direcția opusă și să nu ne ducem după această lume, fiindcă pe măsură ce râul avansează, devine tot mai toxic până la cascadă, până la prăbușirea finală. Însă, totodată, trebuie să conștientizăm această stare, de fapt, această contradicție între cultura Duhului și cultura lumii. Să ne lepădăm de răutate și m-aș folosi de un cuvânt pe care l-am găsit la Ava Isidor Pelusiotul. Răutatea, zice Ava Isidor Pelusiotul,
Răutatea și de la Dumnezeu pe oameni i-a depărtat și pe unii de alții i-a dezbinat. Deci de aceasta cu toată osârdia trebuie să fugim și să alergăm după fapta cea bună care și la Dumnezeu ne aduce și pe unii cu alții ne unește. Iar hotarul al faptei cele bune și al filosofiei este simplitatea cu pricepere. Ce este aceasta, simplitatea cu pricepere, de care pomenește Ava Isidor pe Lusiot? Ce este simplitatea cu pricepere? Să ne gândim doar la propovăduirea Sfântului Ioan Botezătorul, care cu o sârdie și pocăință chema pe toți la mântuire. Cu mult o sârdie și înfocare chema pe toți la pocăință. Vedem că în Evanghelie îndemnurile sale sunt adresate celor care aveau inima mișcată și voiau să se mântuiască. Și acestea sunt foarte simple, foarte simple. Cine are o haină în plus, să o dea celui care nu are. Cine are o poziție de putere, să nu asuprească pe cel mai slab ca el. Lucruri simple, dar atât de uitate, de disprețuite, de fapt. Sfântul Ioan nu cere altceva, Sfântul Ioan Botezătorul nu cerea oamenilor decât să fie buni, să împarte ce au în plus cu cel sărman, să fie milostiv cu cei slabi, într-un cuvânt, să-și facă datoria. Să-și facă datoria. Vedeți, milostenia trebuie să o împletim mai cu seamă în această perioadă a postului, să o împletim cu rugăciunea. Sfinții părinți ne spun că rugăciunea ne duce până la poarta raiului, însă milostenia sufletească și trupească ne trece dincolo de poarta raiului. Și ca să fim milostivi, sigur, trebuie să avem inimă bună. Și într-o parte și într-alta trebuie să fie inimă bună. Și mă gândesc cu drag la părintele Arsenie Papacioc, care la un moment dat n-avea niciun bănuț în buzunar și a întâlnit un cerșetor la marginea străzii. Și nu știa ce să facă. S-a văzut neajutorat, n-avea ce să-i ofere acestui sărman. Și a găsit soluția imediat și a zis: uite frate, sunt sincer cu frăția ta, n-am nimic în buzunar să-ți ofer, dar îți pot oferi ceva. Ce mi oferă, părinte? Fratele meu, îți ofer o inimă fierbinte și o mână caldă. Îți întind o mână caldă. Și cerșetorul l-a prins pe bătrân de mână și a mulțumit și a zis: părinte, cu lacrimi în ochi, părinte, nimeni nu mi-a oferit până acum așa ceva. Tot mi-a oferit una alta, dar nimeni mi-a oferit așa ceva. Și mă avea nevoie de o inimă fierbinte și o mână caldă. Nu totdeauna ai nevoie de banul aruncat, sigur, cu dispreț sau cu bunătate de cei din jurul tău. De cele mai multe ori ai nevoie de un cuvânt de încurajare, chiar dacă ești atât de neajutorat materialicește. Mă gândesc la o postare video din Occident, pe care am văzut-o recent, mi-a fost trimisă, cu un cerșetor care se afla la marginea străzii și avea scris în engleză pe pancardă: sunt orb și nu pot vedea, vă rog să mă ajutați. I am blind and I can't see, please help me. Și mulți îi ironizau, din când în când a aruncat cineva câte o monedă. Și la un moment dat a trecut o doamnă cu inima bună și a schimbat pancarda și a scris ceva. Și în timp ce scria ea pe noua pancardă, cerșetorul orb a pipăit-o pe încălțăminte. Și a plecat doamna, i-a lăsat pancarda și a plecat. Și pustere de monezi, de bani. Toată lumea arunca, nu știa cum să-și adune banii, să-i pună în acel obiect în care și aduna bănuții, monezile. Toată lumea, pustere de bani, pustere de bani. Și mărmurit, siderat, săracul orb cerșetor și aduna banii. Ce se întâmplă? Și la un moment dat revine aceeași doamnă și el și-a dat seama cine este, fiindcă imediat a pipăit-o pe încălțăminte. Și a întrebat-o: doamnă, spune-mi, ce ai scris pe noua pancardă? Și spune: am scris același mesaj, dar cu alte cuvinte, izvorâte dintr-o inimă bună. Am scris așa: este o zi atât de frumoasă și eu nu o pot vedea. It's a beautiful day. Deși nu era foarte muhorâtă ziua. It's a beautiful day and I can't see it. Este o zi atât de frumoasă și nu pot vedea. Aceleași cuvinte
izvorâte dintr-o inimă plină de bunătate, din adânca suferință acestui invalid, acestui nevăzător. Deci, preiubiții mei, ca să fim mai buni, nu trebuie decât să fim așa cum ne spune cuviosul Isidor, în această simplitate cu pricepere, această simplitate cu pricepere. Ori în acest veac trufaș ne lipsește întocmai această simplitate cu pricepere, de a fi bun, de a face bunătate, de a da celui care nu are ceea ce ne prisosește, de a nu ne dreptăți sau trece cu vedere atunci când suntem puternici și ne merge bine, de a spune un cuvânt bun sau de a asculta pur și simplu, de a asculta pe aproapele când are o durere sau un necaz și caută un număr odihnitor, cel de lângă noi. Nu-i mare filosofie nici pentru noi duhovnicii atunci când îndrumăm pe ceilalți. Mulți oameni vin și trebuie să-i ascultăm, și toate se limpezesc sub oblăduirea Duhului Sfânt atunci când îi ascultăm și îi pregătim pentru veșnicie. În fiecare seară, la rugăciune, în pravila noastră, înainte de a ne așeza în așternut, rostim rugăciunea Sfântului Cuvios Ioan Damaschinul, în care patul este asemănat cu o groapă. Este asemănat cu o groapă. Iată, groapa îmi stă înainte, spune această rugăciune. Oare vei mai lumina ziua mea de mâine? Iată, moartea stă de față și groapa îmi zace înainte. Deci noi suntem conștienți că în fiecare seară, când ne așezăm în plăpântul nostru așternut, cum îi plăcea să spună părintelui nostru mitropolit Bartolomeu, plăpântul așternut, așa a și tradus, nu ticălosul meu așternut, ci în altul Bartolomeu, când a pus rugăciunea Sfântului Cuvios Ioan Damaschinul în cartea de rugăciune, a pus plăpântul meu așternut. Când te așezi, sigur, te gândești în mod deosebit la moarte. Oare mă mai trezesc mâine la o nouă viață? Părintele Arsenie Papacioc mai spunea că când vine moartea, nu-ți vine ca să bei cu ea o cafea, ci vine ca să te ia. Unii doresc să mai păcălească moartea. Se spune că la un bătrân a venit moartea și a zis: a sosit vremea, trebuie să pleci. Și bătrânul i-a răspuns: nu sunt pregătit. Nu sunt pregătit să plec. Mai lasă-mă vreme, nu te pot lăsa, fiindcă ești primul trecut pe listă și trebuie să te iau. Bine, hai să facem o cafea și apoi mai vedem. Bine. Și a făcut o cafea și a pus pastile de dormit în cafea și moartea a băut cafeaua și a dormit. Iar el s-a grăbit să șteargă numele de pe listă și s-a trecut ultimul. S-a trezit moartea. O, dar ce bine m-am simțit la tine! Pentru că ai fost atât de primitor, o să încep cu ultimul de pe listă. De aceea să lucrăm cât mai deplin pentru mântuire, să punem pe primul loc cele sufletești, să dăm prioritate compasiunii, prieteniei, milei, să dăm răgaz prea milostivului Dumnezeu să lucreze în sufletele noastre, să dăm răgaz semenului, să poată să se adăpostească puțin în inima noastră, să dăm răgaz nouă înșine, să ne îndreptăm viața și să alergăm la Dumnezeu, că Tu, Doamne, bun și blând ești și mult milostiv tuturor celor ce Te cheamă pe Tine. Psalmul 85, versetul 4. Vă mulțumesc! Bună seara! Binecuvântați, Părinte! Vreau să vă întreb despre achedie și dacă puteți să spuneți cum s-ar putea combate. S-a înțeles? Despre achedie. Și? Cum se poate combate? Cum se poate vindeca, mai bine zis. Și vindeca. Da. Este o carte foarte bună redactată de Părintele Gabriel Bunghe, învățăturile Cuviosul Evagrie Ponticul, despre achedie sau întâlnirea cu demonul de amiază. Sunt foarte, foarte multe învățăminte ale părinților duhovnicești, mai vechi și mai noi,
despre cum putem să ne vindecăm, cum să ne păzim de această lâncezeală lăuntrică, duhovnicească. În primul rând, trebuie să fim angajați duhovnicește. Știți, când nu suntem angajați, nu suntem activi duhovnicești, ne dă diavolul de lucru. Ori mă întâlnesc cu mulți fii duhovnicești în străinătate, dar și aici în țară, și îmi spun: Preasfințite, sunt atât de obosit, atât de epuizat din cauza activităților, și sunt activități bune. Și le spun: bucură-te că ești așa, că dacă n-ai fi așa, diavolul ți-ar da de lucru. Ți-ar da de lucru. Și în sensul acesta, la început de post, am primit un fluturaș de la cineva despre toate ispitirile vrăjmașului mântuirii în această perioadă a postului. Și l-am găsit aici, printat. Da. Și mi l-au arătat mai mulți fii sufletești și vi le transmit și dumneavoastră. Părinții duhovnicești au spus așa, că mai cu seamă în post, diavolul are mult de muncă, nu se odihnește și nu trudește. Și nu se odihnește și trudește permanent. Întărâtă orgoliile, aprinde mâniile, dezleagă gurile, golește inimile, întunecă mințile, încătușează voințele, cosmetizează mândriile, înalță smereniile, eliberează înfrânările, mulțește judecățile, scurtează răbdările, amână pocăințele, adoarme conștiințele, reduce ascultările, adună păcatele, numără căderile, aprinde poftele, rănește sufletele. Și înmărmuriții credincioșii care mi-au arătat acest fluturaș mi-au spus: Preasfințite, dacă am multe joburi are diavolul. Într-adevăr, foarte multe. De aceea, mult mai multe trebuie să avem noi. Fiindcă diavolul nu se odihnește niciodată, nu obosește niciodată, priveghează întotdeauna, dar nu se zmerește și caută să ne întărâte și să ne îndepărteze de Hristos. Asta caută diavolul, să ne îndepărteze de Hristos, permanent. Să rupă legătura noastră adâncă și minunată cu Hristos, mântuirea sufletelor noastre. De aceea, preiubiții mei, să fim activi duhovnicești, în primul rând să avem un părinte care să ne îndrume. Orice gând pe care îl primim ne înrobește și ne creează această stare de lâncezeală. De aceea e foarte important să nu primim gândurile și dacă le avem să le mărturisim. Părintelui duhovnicesc în taina spovedania, acolo ne ușurăm de plin. Toate se dezleagă, se iartă și de toate păcatele pe care le săvârșim, pe care le mărturisim la spovedanie, nu vom mai fi întrebați. Nici la văm și nici înaintea scaunului de judecată. Atât de frumos spunea Părintele Arsenie Papacioga: atunci când mergi la spovedanie, să nu te mulțumești doar cu ceea ce te întreabă preotul, ci tu însuți să-ți mărturisești gândurile și păcatele. Și mai spunea Părintele Arsenie Papacioc că diavolul ne ispitește înainte de spovedanie să ne uităm creionul și hârtia, să nu ne scriem gândurile și păcatele pe care le săvârșim, ca să le mărturisim, să primim iertarea Mântuitorului Iisus Hristos. E foarte important să avem un povățuitor duhovnicesc. Toate gândurile să le mărturisim cu sinceritate, fiindcă Domnul Hristos îi dă cuvânt și înțelepciune ca să ne îndrume și să ne ajute ca să ieșim la limanul neînviforat al mântuirii. Sunt foarte multe întrebări, de aceea sunt mai multe care se referă poate la aceeași temă și cu siguranță veți include în răspunsul preasfinției voastre. Multe persoane se întreabă cum ar putea fi bun cu persoanele care fie refuză, fie sunt ignoranți, fie sunt împotriva creștinismului, adică cum putem arăta noi bunătate cu cei care evident nu sunt buni față de noi sau efectiv nu ne iau în seamă. Sunt plini de ură, da? De ostilitate. Sau de ură. Da. Păi, ei aruncă cu pietre și noi să aruncăm cu pâine. Așa ne spun părinții duhovnicești. Când celălalt aruncă cu pietre, tu aruncă cu pâine. Noi trebuie să fii bun, să fii constant. Să fii bun. Nu doar să fii blajin, ci să fii bun. Să ai curajul să fii bun, permanent. Să răspunzi cu bunătate la toate provocările, la
toate ironiile, la toate cuvintele denigratoare care sunt adresate, răspuns cu bunătate. Așa cum Dumnezeu e bun cu noi, așa trebuie să fim și noi buni unii cu alții. Cineva întreabă cum putem scăpa de competitivitate, dacă aveți un exemplu. Sigur, e și această parte pozitivă a competitivității. Sigur, să încercăm să fim mai buni și duhovnicește. Că asta este desăvârșirea, să fim mai buni mâine de cum am fost astăzi. Și să devenim din ce în ce mai buni. Să fim mai buni astăzi de cum am fost ieri. Și tot așa, să fim competitivi duhovnicește, însă să nu încercăm să distrugem destinele celorlalți, adică viețile celorlalți, realizările celorlalți și să încercăm să concurăm cu orice preț, uitând de cel de lângă noi, care are și el niște așteptări, are și el niște orizonturi, să-l ajutăm să fim cu dragoste și cu dreptate. Sensul acesta. E și această parte bună, pozitivă a competitivității, pe care putem să o cultivăm, sigur, să fim ajutați dovnicește de părinții sufletești, de frații, de surorile din prejurul nostru. Totdeauna primim cuvânt bun de îndrumare și îndreptare de la cei mai duhovnicești pe care avem în preajmă. Sunt multe bilețele care spun că nu au întrebări, dar doar vor să vă mulțumească foarte mult și că vă apreciază foarte mult și așteaptă următoarea conferință. Mulțumesc. Și printre noi sunt și... Referitor la asta, e acea întâmplare frumoasă din Pateric, când au mers doi ucenici la un bătrân părinte și unul dintre ei a pus foarte multe întrebări. Foarte, foarte multe întrebări. Și celălalt tăcea și îi sorbea cuvintele și îl sorbea din privire pe bătrânul duhovnicesc. Și la un moment dat bătrânul mirat îl întreabă pe celălalt: frate, acesta mă întreabă în permanent și tu nu mă întrebi. N-ai nicio întrebare? Părinte, n-am nicio întrebare. Îmi este de ajuns că sunteți înaintea mea, că vă văd. Îmi este de ajuns că vă văd și sunt lângă dumneavoastră. Același lucru l-am simțit și eu când m-am apropiat prima oară de Părintele Cleopa și mă bucur că aici este pe de o parte Părintele Marcel Cojocaru, fiul dascălului meu de suflet din Seminarul Teologic Sfântul Mitropolit Deosoftet de la Suceava. Pe de o parte este Părintele Marcel, pe de altă parte este un alt ucenic de suflet care a fost cu mine o vreme în Scandinavia, la Copenhaga, Părintele Daniel Dascălu, care m-a soțit de multe ori în pelerinajele de la Siestria și împreună cu ei, sigur, și Părintele Nicodim, care cunoaște din multele mele mărturisiri de suflet ce am simțit în preajma acestui mare părinte duhovnicesc al Moldovei și al întregii ortodoxii, Arhimandritul Cleopa. Eu, din frage de vârstă, am luat contact din scrierile sale cu Părintele Cleopa. Mergeam la țară, în satul meu natal, la Miei, în perioada verii mergeam și la Oi, dar la Mielușei mergeam când eram foarte mic și puneam în traistă merinde duhovnicească, în această traistă pe care o port și acum ca episcop pelerin, o vedeți aici lângă mine, deci port cele mai sfinte și scumpe odoare. În primul rând, am cu mine permanent împărtășania de peste an. Port permanent. Am trăit de multe ori clipe minunate când am întâlnit oameni nespovediți, unii nespovediți în viață, că nu au fost niciodată spovediți, pe care i-am spovedit în ultima clipă, apropo de întâmplarea minunată din spitalul penitenciar TBC de la Târgu Ocna, pe care v-am transmis adineauri. Și am împărtășit pe acești oameni, i-am spovedit și am cumenecat cu trupul și sângele Mântuitorului Hristos. De aceea, odorul cel mai de preț, merindea, îndestulătoare, o por neîncetat pe lângă celelalte rinzi, este Sfânta Împărtășanie, trupul și sângele Mântuitorului Iisus Hristos. Însă, copil fiind, purtam în traista mea de ciobănaș, purtam în cărțile de folos duhovnicesc pe care le împrumutam de la biblioteca parohială. Atunci au început să apară cărțile Părintelui Ioaniche Bălan de la Siestria, Patericul Românesc, cu vorbile duhovnicești. Și din aceste cărți am luat contact pentru prima oară cu Părintele Cleopa.
pe Sfântul Iosif Naniescu, care va fi canonizat. Chiar i-am spus Părintele Mitropolit Teofan în această după-amiază. L-am cunoscut din patericul românesc al Părintelui Ioaniche Bălan în perioada copilăriei. Însă dintre părinții duhovnicești care mi-au intrat la inimă după ce am parcurs convorbirile, cele 2 volume de convorbiri duhovnicești au fost Părintele Cleopa Ilie, Părintele Paisie Olaru și Părintele Arsenie Papacioc de la Techergheol. Pe Părintele Paisie Olaru nu l-am mai prins în viață, însă, fiind seminarist la Suceava, l-am rugat pe Părintele Profesor Constantin Cojocaru să mă ducă la Părintele Cleopa și doream doar să-l văd. Atât doream. Eram un copil, mă gândeam să mă întorc în Ardeal după finalizarea studiilor seminariale și să-mi continui studiile la Facultatea de Teologie și să ajung un preot undeva într-o parohie din Ardeal. Însă Părintele Cleopa atunci m-a binecuvântat la îndemnul dascălului meu, care spunea că să mă binecuvântez, să ajung un bun preot de mir în Ardeal, și Părintele Cleopa și-a pus mâna pe creștet, m-a apăsat și a zis, nu, să ajung un bun călugăr. Ei, nu sunt bun călugăr, mi-e și rușine acum că am ajuns după atâția ani de călugărie și vă pot spune că nu sunt un bun călugăr, însă așa m-a binecuvântat Părintele. Binecuvântarea a rodit în viața mea ulterior, după îndelungate reflexii, și am ales calea monahismului. Și mă bucur tare mult că am ales această cale. De 1000 de ori, dacă m-aș naște, tot călugăr m-aș face. E cea mai frumoasă cale. Împreună am putut audia conferința cu tema Bunătatea, virtutea uitată a creștinului. O conferință susținută de Preasfințitul Părinte Macarie, episcopul ortodox român al Europei de Nord. Aurel Moisiu vă mulțumește pentru atenție. Seară binecuvântată! Mărturisim voi ție, Doamne!